Acum 30 de ore am pornit într-un zbor târziu noapte din New York către Los Angeles. După îmbarcare, am observat că aveam un rând întreg doar pentru mine. Decolarea s-a petrecut fără niciun incident, așa că m-am întins, urmând ca apoi să mă culc. Am dormit pentru câteva ore, nu știu exact cât, dar am fost trezit de niște turbulențe severe. Este posibil ca luminile din cabină să se fi stins pentru câteva momente, dar eram prea dezorientat ca să-mi dau seama. Mi-am verificat telefonul, ora 4 și 3 minute dimineața, deci mai aveam în jur de o oră până ajungeam. Când m-am uitat pe fereastră, eram uimit să văd oceanul. Mi-a picat fața. Nu era niciun ocean între New York și Los Angeles. Am apăsat butonul pentru a chema un însoțitor de zbor și am stat câteva minute bune să îmi dau seama care ar fi putut fi explicația pentru ce vedeam. Am tresărit când însoțitoarea a stins lumina. Era transpirată și lacrimei curgeau pe obraj. "Cum vă pot ajuta, domnule?" a întrebat. Amuțisem pentru un moment, văzându-i reacția, dar apoi am decis să o întreb. "Unde suntem? De ce pare că zburăm deasupra oceanului?" Și-a șters fața de lacrimi. Apoi mi-a zis: "Domnule, vom ateriza într-o oră." Păi, mulțumesc." După ce a plecat, mi-am verificat ceasul de pe telefon. Ora 4 și 3 minute, nimic nu se schimbase. Așteptasem însoțitoarea de vreo 5 minute. Cum era posibil ca nimic să nu se fi schimbat? Mi-am deschis laptopul. Acesta a indicat tot ora 4 și 3 minute. Am deschis telefonul, punând un cronometru, petrecându-mi următoarele 2 ore uitându-mă înainte și înapoi la ceas. Așteptam să se schimbe. Nu a făcut-o. Am apăsat ușor pe umărul unei femei în vârstă de pe rândul din față. S-a întors spre mine vizibil frustrată, spunându-mi: "Da? Știți că durează până ajungem?" Și-a dat ochii peste cap. "Această însoțitoare a spus clar că va mai dura o oră." Eram confuz. Acea însoțitoare? Am vorbit cu ea acum 2 ore. Trebuia să ajungem. S-a uitat la mine ca la un nebun. Încercam să o conving de realitate, dar am simțit o mână pe umărul meu. M-am întors, văzând un însoțitor de zbor, cu lacrimi în ochi. Acestea îi curgeau până pe gât, spunându-mi: "Domnule, am să vă rog să vă calmați. Dacă nu o să cooperați, am să-l chem pe domnul capitan." I-am spus că nu-i necesar și m-am așezat pe locul meu. Acesta și-a luat mâna de pe umărul meu și a plecat. Însoțitorii ne împărțeau mâncare la fiecare câteva ore. Ceasul meu de mână ticăia, anunțându-mă că zburam deja de peste 30 de ore. M-am uitat peste tot, am vorbit cu toți pasagerii, dar toți mi-au spus cum că într-o oră vom ajunge. Acum 3 ore am încercat să mă strecor la clasa 1. Am trecut de galerie, dar am fost escortat înapoi la locul meu de însoțitorii de zbor. Mă strângeau atât de tare. "Domnule, semnul centurii este activat." Unul a spus: "Vă rugăm să rămâneți pe locul dumneavoastră. Vom ajunge într-o oră." Eram gata să-mi pierd speranța, până când o doamnă cu un costum business a trecut pe lângă mine, lăsându-mi un bilet. M-am uitat atent în jur, înainte să-l deschid. Pe el scria: "Și tu ești blocat?" Am scos un pix și am scris: "Da, au trecut 30 de ore." L-am împachetat și l-am așezat aproape de ventilație. Aceasta a trecut din nou pe lângă mine și l-a luat. Au trecut 30 de minute de atunci. Nu știu, dar nu cred că însoțitorii ar fi fericiți dacă ar afla despre ce vorbim. Nu contează. Trebuie să fac ceva. Câteva ore au trecut de când doamna mi-a ridicat biletul. Deodată, aceasta în pași mărunți se îndreaptă spre mine și se așează în spatele meu. Aceasta s-a aplecat ușor spre mine spunând: "Și tu ești blocat?" Pe un ton încet am răspuns: "Da, numele meu este Jack." Ți-aș spune încântat de cunoștință, dar aceasta a aprobat din cap. "Numele meu este Mary. Te înșeli. Să îți primesc mesajul a fost unul din cele mai bune lucruri petrecute în ultimele 24 de ore. Mi-am petrecut ultimele ore gândindu-mă că sunt singur în asta." S-a oprit pentru un moment, apoi s-a uitat în jur. Mi-a șoptit: "Deci, Jack, ce naiba crezi că se întâmplă?" M-am gândit să o mint, dar i-am spus adevărul.
Cred că am murit. Mary, auzind asta, a spus: poate dacă eram amândoi, dacă acesta ar fi un tren spre iad, de ce ne-am fi dat amândoi seama de asta? Nu am nicio idee. Mary și-a scos telefonul și mi l-a dat. Acesta arăta o pagină de Wikipedia despre MH370, avionul care a dispărut în 2014. Citesc articolul foarte atent. Erau sute de teorii care încercau să explice ce s-a întâmplat, de la religie până la extraterestri. Nu ne spune prea multe, am spus. Poate doar faptul că asta s-a mai întâmplat în trecut. Tu ce zici? Ce crezi că se întâmplă? Am tot vorbit, până ce am realizat un lucru. Aveam în comun faptul că dormeam până la ora 4 și 3 minute. Deci nu cred că eram singurii care dormeam până atunci. Poate ceilalți doar ațipiseră. Nu știu de tine, dar eu dormeam dus. Luminile din cabină s-au stins și 12 luminițe de urgență licăreau pe podea, făcând cabina să strălucească în roșu. Interfonul a spart liniștea. Pasagerii, vă rugăm să vă puneți centura, o să experimentăm turbulențe. De asemenea, vom ajunge la destinație într-o oră. Mary a încremenit. Oare ar trebui să mă așez la locul meu? Poate nu vor observa că ai plecat. Sau au făcut-o deja și au făcut anunțul doar ca să ne separe. Mary a dat din cap. Ar trebui să stăm împreună. Pur și simplu este o idee mai bună. Tăcerea a fost iar spartă de interfon. Doamnelor și domnilor, suntem fericiți să anunțăm sosirea capitanului. Vom avea toți oportunitatea să vorbim cu dumnealui. Vă rugăm, rămâneți cu centurile puse până veți fi chemați. Dacă aveți nevoie de asistență, fiți fără griji. Un însoțitor de zbor va veni în cel mai scurt timp. Sunetul pasagerilor ridicându-se se auzea în tot avionul. Spre deosebire de restul, stăteam în liniște. Încercam să vedem ce se afla după cortina ce ne separa de clasa întâi. Capitanul? Am întrebat. N-am nicio idee, dar nu a sunat de parcă vorbeau de un pilot. Apoi, un miros intens de sulf ne-a lovit, atât de puternic încât am încercat să nu vomit. Îmi amintea de cele mai putrezite ouă pe care le-am mirosit în toată viața mea. Dar femeia bătrână nu a reacționat în niciun fel. A continuat să se uite la un film. Să nu tușești, i-am spus lui Mary. Am rezistat câteva secunde lungi, dar era prea intens, așa că am început amândoi să tușim apăsat. O secundă mai târziu, cortina a fost trasă. Eu și Mary am înghețat, uitându-ne acum la corpul roșu al avionului. 4 însoțitori de zbor au venit spre noi, având niște rângete largi pe față. Încă plângeau, dar lacrimile lor erau mai negre. Era greu să-mi dau seama din cauza luminii, dar semănau cu sângele. Atenția mea însă nu era către ei, ci la figura din spatele lor, ce stătea în fața avionului. Era o figură neagră, ce stătea în fața cabinei pilotului, având cel puțin 3 metri și cu degetul arătător îndreptat spre noi. Băile! Am strigat. Am fugit către spatele avionului, dar cei 4 însoțitori ne blocaseră. Lacrimi de sânge se prelingeau de pe obrajii lor, căzând pe podea. Capitanul este aici, a spus unul din ei, într-o voce foarte profesionistă. Zâmbea și mai tare în timp ce se apropia de noi. I-am împins, reușind astfel să ajungem în băi. De acolo am izbit ușa cu forță și am încuiat-o. Au început să bată în ușă și să tragă de mânerul acesteia, în timp ce mă chinuiam să-l țin strâns. Ne pare rău, amândoi trebuie să vorbiți cu capitanul, unul din însoțitorii a spus. Jack! Mary a țipat. Jack, ajută-mă, te rog! Un sunet de metal spărcându-se a venit din baia ei. A continuat să țipe. Mi-ar fi plăcut să spun că am făcut ceva în privința asta, ceva eroic, dar nu am făcut nimic. După câteva secunde în care țipa, nu s-a mai auzit nimic. Asta a fost acum câteva ore, iar eu sunt încă blocat în baie. Încerc să nu mă gândesc la ce au făcut. Acea siluetă nu părea să fie om. Sper că nu au omorât-o, nu după toate acele țipete de ajutor. Nu sunt atât de puternic să trec peste.
Nu am mai auzit nicio mișcare de afară. Deja au trecut ore bune, dar sunt încă prea speriat să deschid ușa. Telefonul meu este aproape mort și nu am mâncat nimic. Dacă mă întorc, oare însoțitorii or să-și aducă aminte de mine? Dacă acea chestie încă mă mai așteaptă? Nu am mult timp la dispoziție să iau o decizie, dar o să te anunț imediat de cum se va mai întâmpla ceva. Cred că au trecut vreo 12 ore sau cam așa. Am deschis ușa de la baie, luminile din cabină reveniseră la normal și nu mai simțeam niciun miros de sulf. Foarte prudent, m-am întors la locul meu și aproape că mi-a venit să plâng când un însoțitor de zbor, cu aceeași față rânjită și plină de lacrimi, mi-a adus o gustare. Acea mâncare de avion era cel mai bun lucru pe care îl mâncasem în toată viața mea. După ce am terminat, mintea mi-a fugit la Mary. Ce se întâmplase cu ea? Mă uitam pe holul avionului, dar subtil, pentru a nu atrage atenția. În mod surprinzător, nu vedeam niciun însoțitor. Aproape că păreau că mă ignoră, dându-mi impresia că voiau să o găsesc. Deodată am văzut-o pe rândurile din față. Stătea pe scaunul de lângă fereastră, cu capul în jos, uitându-se la telefon. M-am furișat și m-am așezat lângă ea. Mi-am întins mâna și am apucat-o de braț. Aceasta și-a scos căștile din urechi și mă privea surprinsă. Da? S-a întâmplat ceva? Ești bine? Am întrebat. Ce ți-a făcut chestia aia? Scuză-mă, mi-amintește, rog, de unde ne cunoaștem? Mary, ce vrei să spui? Doar ce... O stare de groază m-a luat. Mi-am dat seama că nu are nicio idee cine sunt. M-am abținut să nu lăcrimez. Mary, de cât timp ești în acest avion? Și-a verificat ceasul de pe încheietură. Băi, este ora 4 și 3 minute, deci de câteva ore bune. Se uita la mine, la fel cum te-a uitat la o persoană ce spune că Iisus va coborî pe pământ pentru a doua oară. Pe un ton calm, Mary îmi spune: Hei, nu te îngrijora, privește partea bună, într-o oră vom ajunge. Deodată simt cum parcă ceva metalic m-a apucat de mână. Erau doi însoțitori. Domnule, acest loc este doar pentru pasagerii care au plătit pentru clasa 1. Încă plângeau, cu un zâmbet pe față, dar lacrimile erau normale. Totuși, puteam să văd mici picături de sânge pe uniformele acestora. M-au escortat pe locul meu, același în care mi-am petrecut următoarele câteva zile. Însoțitorii continuau să ne dea mâncare, foloseam toaleta și aproape că îmi venea să nebunesc din cauza monotoniei. În retrospectivă, aceste câteva zile nu erau atât de rele. Este foarte mult conținut pe internet, chiar și cu proasta conexiune de Wi-Fi a avionului. Nu era chiar atât de rău. Asta până în a 10-a zi, când a picat conexiunea. După o săptămână, mi-am pierdut controlul și am început să strig în însoțitor. După câteva minute, unul a venit. Doar lasă-mă să-l văd pe capitan. Acesta, pe un ton foarte profesionist, mi-a răspuns: Îmi pare rău, domnule, în ceea ce vă privește, capitanul a fost foarte clar. Nu ați dori să vorbiți cu dumnealui, așa că va trebui să așteptați. Cât de mult trebuie să aștept? Din păcate, o să dureze ceva, dar nu vă faceți griji, vom ajunge într-o oră. Acesta s-a întors și a plecat. Am început să fac diferite semne pe centura de siguranță, doar ca să nu pierd noțiunea lucrurilor. Un semn de fiecare dată când foloseam toaleta, unul pentru fiecare gustare, altul pentru fiecare film văzut, genul ăsta de lucruri. Era un iad. Am urmărit același film de pe ecranul scaunului din față de atât de multe ori. De fiecare dată când făceam diferite activități deranjante, mă escortau pe scaunul meu. Orice încercare de conversație cu ceilalți pasageri se lăsa cu o privire confuză din partea lor și cu escorte înapoi în scaunul meu. Cred că trecuse o lună, când într-un moment de panică și psihoză, mi-am spart laptopul și telefonul, țipând cât de tare puteam. Nimeni nu a reacționat. 2 luni mai târziu, puțeam. Mușchii picioarelor îmi erau strâmși și încordați. Mai bine îmi luam viața decât să mai trăiesc așa. Mă îndreptam șchiopătând către ieșirea de urgență. Știam că presiunea din avion ținea ușile închise, dar având în vedere situația mea, nu știam dacă lucrurile mai funcționează ca în mod normal. Dacă asta nu mergea, aș fi găsit o altă metodă dureroasă. Am apucat mânerul ușii și am tras. Am fost surprins. Ușa s-a deschis ușor, dar nu bătea niciun pic de vânt. Era aceeași temperatură din cabina în care am stat pentru nu știu cât timp. Afară, am văzut un portal negru. M-am holbat pentru câteva momente, prea lungi dacă mă întrebi. Un însoțitor m-a apucat de umăr, trăgându-mă deoparte. Într-un impuls de furie l-am împins cu putere și am sărit din avion.
Simțeam vântul, parcă era magic, o nouă senzație după nu știu câte luni în care totul era la fel. Oceanul de sub mine se apropia din ce în ce mai mult, făcându-mă să realizez, nu voiam să mor. Creștea atât de mult, încât vedeam doar valuri și întuneric. M-am lovit de suprafața apei atât de repede, încât am sărit din scaun, lovindu-mă de spătarul scaunului din față. Nu, am șoptit. Apoi am strigat. Nu, nu este posibil. Nu! O însositoare de zbor alerga către mine. Domnule, sunteți bine? Mi-am încleștat mâinile, gata să o lovesc, dar am realizat, nu zâmbea, nu plângea. Să fiu sincer, chiar părea speriată de mine. Mi-am băgat mâna dreaptă în buzunar, unde mi-am simțit telefonul care nu părea stricat. Acesta mi arăta ora 4:04. Domnule, puteți să vă calmați, vom ajunge într-o oră. Gura mi se simțea ca un deșert. Îți mulțumesc, am spus. Voi încerca. Mă uitam fără să clipez la telefon. Arăta ora 4:05. Mi-am îndreptat privirea către fereastră. Îmi venea să plâng în timp ce vedeam luminile orașului de sub noi. Chiar am aterizat într-o oră. Nici nu pot începe să spun de ce și cum, dar momentan stau într-o cafenea din aeroport scriind asta. Sunt liber, nu voi mai zbura în viața mea. Edit. Doamne, chiar sper că acel chelner care se holbează la mine să aibă un zâmbet normal pe față. Îți mulțumesc că ai ajuns până aici. Cum de altfel, le mulțumesc și membrilor Ștef pe zonă și Ruxiev. Dacă ți-a plăcut povestea, îmi poți lăsa un comentariu în privința asta sau poți aprecia videoclipul. Toate cele bune!